Bun, salut, aici Ghiba, asta cu un nou episod. Băi, suntem pe canalul de gaming și o să facem videoclip pe canalul de gaming. Băi, sper să meargă ok. Astăzi jucăm Trollface Quest 2 sau Trollface Quest 2. Nu știu, hai start. Start. De prima dată când am jucat chestia asta, am mai jucat un singur Trollface Quest 5. L-am terminat și acum asta e prima oară când joc chestia asta. Așa că vedem. Ce da, camere. Ok. Ce trebuie să fac aici? Stai că nu înțeleg. Poate că nu tot iasă pe. Nu înțeleg, mai ce trebuie să fac aici. Păi nu înțeleg ce trebuie să fac. Asta e un pic. Ce, cu toate păsările astea care sar. Băi, și ăsta e doar un stick, man. Ăsta are corp. Trebuie să fie ceva pe aici. Păi nu înțeleg, chiar nu înțeleg. Ok, nu înțeleg, măi, da, asta e un pic. Asta e doar nivelul 1 și tu trebuie să mă chemă că nu înțeleg ce trebuie să fac, știi? Uite. Ce am apăsat? Ok. Asta e Super Duper VIP Night Club. Opa! La Night Club în Torino. Și ăsta e stat care l-a angajat aia. Faci și el niște bănuți cinstiți. O stea putem să aprindem. Nu mă las să intru. Deci trebuie să sting steaua. Sau Obama. Nu am înțeles de ok. Next level. Ce asta? Îmi face poză? Ar trebui să opresc blitz sau ce? Ia, îmi place. Ai, mă. Restart level. Uite, trebuie să mă închis. Next level. Ce luna plânge. Nu. Deci pixelul exclamării. Uite ce fac, măi. Asta face duș. Ok, deci acum ce trebuie să fac? Să apăs pe asta? Bă, și asta se uită tot la mine. Băi, cum se-ar simți, măi, ăsta dacă s-ar uita cineva la el făcând duș? Și mai ales o pasăre. Te-ai prins pasăre? Aici, când am dat drumul la apă rece locală. Ce ăla? Înseamnă că trebuie să-i dau drumul la asta sau? Trebuie să fie o soluție pe aici. Are start level, nu mai ia. Trebuie să facă dușul, nu? Nu înțeleg, aici chiar e, nu înțeleg. Trebuie să apăs pe pasăre? Nu, trebuie să apăs pe asta, nu, trebuie să apăs pe asta. A? Ce? Ia. Gata. Băi, deci asta e un min, nu? Dacă dau drumul cade, ok, deci așa pierd. Așa că ar trebui să apăs... Nu. Nu, ok, dar nu e un mim, nu? Sau ba da, e tot ce face aproximativ ca mimul. Dar nu. Ar trebui să apăs pe... Așa. Ce? Așa dacă... Nu am făcut-o, am crezut că am făcut-o să duc în partea, știi? Băi, ce nu, e greu. Nu. 4 minute filmăm. Mai jucăm până level 8, fata. Da, hai să vedem, băi, ce trebuie să fac aici. Restart level. Băi, e greu. Nu înțeleg cum. Nu înțeleg cum, chiar nu înțeleg cum. Deci dacă apăs pe el cade, dacă apăs pe mine cade, dacă apăs pe ață cade. Nu,
casa, nu, băi, asta nu. Băi, nu înțeleg aici, ia. Băi, nu, tot așa, nu înțeleg, ia, restart level. Pe fața lui. Nu știu, pe mâna lui, pe... Vai, pe capul lui. Pe piciorul lui, nu înțeleg. Mă, ce e asta? Aaaa, păi nu mă prindeam. Ce aici? Omul ăsta ce face așa? Restart level. Nu înțeleg, nu știu ce mă fac. Ce ar trebui să fac? Păi nu înțeleg. Jucăm deja de 7 minute. Ok, hai, băi. Ah, eu uite, băi. Ești nebun. Bun, și termină și level 8 și gata. Ia. Ce trebuie să fac, mă, aici? A costat înapoi, bine? Nu. Asta a fost mai ce ușor a fost asta. Ia. Și acum... Băi, nu înțeleg. Asta trebuie să zboare. Asta trebuie să cadă. Nu. Asta trebuie să zboare. Nu. Ce asta trebuie să sară? Nu. Ceva pe jos. Ok, în fine. Hai să terminăm și nivelul ăsta ca să nu ziceți că sunt mulangiu. Ia, asta nu trebuie să cadă, nu? Trebuie să cadă amândoi. Nu poți cadă amândoi. Joc, nu pot să dau în sus. Nu știm aici pe aici. Și aici e greu. Bun, asta e ultimul level. Hai, băi. Băi, nu înțeleg ce să fac. Băi, mă plictisește deja jocul ăsta. Ce am făcut? Ai văzut să o dați în jos? Ești nebun? N-am văzut eu să o dați în jos, sunt sigur. Ce a fost aia? Stai că nu mai înțeleg. Ce am făcut? Ok. În fin, nu mai jucăm și levelul ăsta. Băi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, like, share, subscribe. O să ne vedem mai des pe canalul ăsta. Eu sunt mor de somn. Și noi ne vedem, nu știu, data viitoare. Tot azi mi se pare, sau mâine, sau nu știu când. Cu un nou episod pe canalul ăsta de gaming. Fiți atenți și pe ăla de vlog. Ne reapucăm. Pa! Ce fel am făcut. Pa, pa!